Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. La bază avem aici o femeie căsătorită, cu iubire și noroc. Este o femeie organizată. Acum, poate să fie vorba și despre tine, da? Uite, poate să zic că ai două proiecte importante în desfășurare, ai doi oameni, două animale de companie, ai două lucruri pe care tu le iubești foarte mult și le faci. Aici văd un noroc foarte mare. Dacă ești femeie, poate să însemne și faptul că fie ai primit niște răspunsuri pozitive, fie urmează să le primești. Sunt răspunsuri bune, da? Care, uite, te pot responsabiliza foarte mult. Pentru alții văd aici că o femeie în general are un rol important în viața ta. Și aici poate să fie vorba despre o prietenă, despre o persoană dragă. Pentru tine avem, uite, călătoria și problema. Nu știu, e o problemă aici legată de o călătorie a cuiva sau călătoria ta. Poate să fie, bineînțeles, și un moment în care începi să te gândești serios la o mutare, la o schimbare. Mai văd pe cineva care e la drum de tine și care poate trece printr-un moment de schimbare, da? Sau poate să treacă printr-un moment puțin dificil. Dar ce mai văd aici foarte clar este că te afli într-un moment de schimbare, de schimbi totul așa peste noapte, schimbi lucruri importante în viața ta. Hai să vedem despre ce e vorba. Turnul, deci pentru tine văd aici un eveniment neprevăzut, care fie s-a petrecut, fie urmează să se petreacă. E ca și cum se rupe un blocaj sau e ca și cum afli aici o veste surprinzătoare, poate legată de un drum, de o poveste de iubire. Pentru unii poate să însemne și o dragoste care e la drum și care poate să-și facă simțită prezența în viața ta. Avem familie, casă. Poate cineva care reușește să rezolve ceva important legat de ideea de familie, de casă. Dar poate să însemne și că un ideal devine realitate. 5 de cupe. Uite, este o persoană aici care regretă ceva anume. Este o persoană căreia îi pare rău după un anumit aspect. Pentru casa ta avem melancolie, deci poate este un moment în care te simți puțin trist, singur, poate abandonat, poate să fie și un moment în care pur și simplu simți nevoia să stai tu cu tine, simți nevoia să te bucuri de tot ceea ce ai în jur, pentru că în unele cazuri totuși simt aici că e ca și cum ai pierdut ceva, ai pierdut pe cineva sau poate unii vă gândiți foarte mult la trecut. Hai să vedem pentru casă. 8 de monede. Unii parcă fugiți de problema asta și încercați să vă ascundeți în muncă. Pentru alții este un sentiment așa ciudat că e ca și cum se închide un capitol, fie legat de muncă, fie legat de rutina ta și văd aici că te îndrepți către ceva nou, te îndrepți către ceva diferit. Uite, avem eremitul, o legătură cu zodia Fecioară, dar din nou se repetă acest mesaj de a dori să stai singur, de a dori să vezi lucrurile mult mai clar și poate să fie aici un moment în care începi să conștientizezi foarte multe lucruri. Pentru unii simt aici o maturizare din punct de vedere emoțional, indiferent de vârsta pe care o ai. Indiferent, da? Pentru că, uite, eu văd aici noi începuturi, noi unelte, noi moduri de a acționa și poate e normal, da, să-ți mai aduci aminte și de prin trecut. În curând avem aici
pe cineva care lucrează cu actele sau este o persoană care mereu dă mesaje, comunică, este o persoană intelectuală aici care, uite, îți poate da o veste în curând. Și avem aici puterea și regele de bâte, deci o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Pentru unii puteți să primiți un răspuns, fie legat de o afacere, fie legat de o pasiune. Pentru alții văd aici o veste de la un bărbat foarte sigur pe el. Este un bărbat luptător, pasional, este un bărbat cu inima deschisă. Și avem aici cavalerul de spade, da? Cineva care e mai dur, da? Poate o persoană care îți dă o veste surprinzătoare sau poate o persoană așa mai impulsivă din fire care se grăbește. Cineva care a stat, a analizat și deodată așa izbucnește. Poate să însemne și o deblocare privind o așteptare. Judecata. Uite, poate persoana asta îți spune că vrea să te revadă. În viitor avem un hoț aici, deci cineva care vrea să fure ceva, poate să fie și o persoană care are niște probleme din punct de vedere psihic sau din punct de vedere emoțional. Ce mai văd aici în viitor este că e bine să fii puțin atent la oamenii din jur. Uite, are legătură cu banii. Avem 6 de monede, luna, o legătură cu zodia pești. Deci în viitor aici poate să fie o confuzie privind planul financiar. Unii poate aveți de dat niște bani și nu vă convine. Dar pe de altă parte văd aici și o discuție interesantă cu o femeie, da, din viața ta. Și avem pajul de cupe. Poate e ceva legat de o persoană mai tânără sau poate să fie ceva legat de o persoană care, știu eu, îți adresează o invitație. Cineva care încearcă să te convingă aici de un anumit lucru, mai văd eu. 6 de spade, deci poate are legătură cu un drum sau poate să fie vorba de cineva care călătorește foarte mult. Ok, ce nu știi tu, niște secrete care sunt ascunse. Poate tu nu știi ceva legat de o persoană care e misterioasă, e tăcută, persoana asta știe foarte multe lucruri, doar că această persoană spune puține. Hai să vedem despre ce e vorba, ce nu știi tu. Asul de cupe, deci cineva care vrea să-ți facă o invitație, vrea să-ți dea o veste. Poate chiar este vorba despre o propunere în legătură cu ideea de studii. Sau, pentru unii, poate să însemne și o veste legată de o echipă din care faci parte. Poate pentru unii are legătură și cu un cerc de prieteni. Avem 6 de cupe, 4 de cupe. O legătură cu un suflet pereche, cu un copil, cu o persoană dragă. Este cineva aici căruia nu-i place ceva legat de ideea de copil, legat de ideea de trecut. Văd o persoană puțin obosită, plictisită. Avem regina de spade, deci o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Poate să fie vorba despre o femeie intelectuală sau o femeie care este mai rece din fire. Este o persoană foarte bine organizată, care știe foarte bine ceea ce își dorește.
Cineva care ți ascunde faptul că, nu știu, construiește ceva, lucrează la ceva. Și uite, avem aici regina de bâte, 5 de monede, 2 de monede. Eu cred aici că e o persoană care nu știe cum anume să-ți dea o anumită veste, nu știe cum anume să comunice cu tine. Poate e cineva care are niște probleme și nu vrea să zică de ele. Da? Mai văd aici două femei care pot avea o discuție. Femeia asta, regina de bâte, care este mai energică, plină de viață, este o persoană foarte entuziasmată, poate să aibă o problemă de sănătate sau poate să fie într-un moment în care încearcă să găsească o soluție la o problemă financiară. Și regina asta de spade este cea aici care cumva ia hotărârea. Ia să vedem noi. Cineva dorește să te revadă, avem noutăți plăcute și persoană vicleană. Deci e clar, cineva aici care vrea să te revadă, să-ți dea niște vești, nu știe cum să ți le dea. Și este vorba despre o persoană care e vicleană sau este vorba despre o persoană care e foarte inteligentă și cumva vrea să te ia așa prin învăluire. Avem intrigi între femei și gelozie. Deci poate tu nu știi aici despre o discuție care are loc și care ține de cineva care e gelos sau geloasă. Uite, o ceartă aici. Pe neașteptate, o persoană care îți poate intra în casă, poate să fie o persoană familistă, poate să fie o persoană care îi place așa să trăiască de pe o zi pe alta sau o persoană care îi place să ducă o viață simplă, în general. Avem așteptare și soarele. Deci pe neașteptate aici poți să afli despre o sarcină a cuiva sau despre o bucurie în legătură cu așteptarea. Așteptarea asta fie ține de bani, fie ține de o creștere a unui proiect. E ceva care se lasă așteptat sau s-a lăsat așteptat. Și uite, apărând soarele, e clar că se face lumină într-o problemă. Dar are legătură cu o situație din viața de zi cu zi. Deci nu văd ceva ieșit din comun. Dar sunt lucruri care contează mult, da? Împăratul, pajul de bâte. O legătură cu zodia Perpec. Deci pe neașteptate, văd aici o persoană foarte sigură pe ea. Este o persoană cu autoritate, care se gândește să acționeze într-un mod nou în legătură cu tine. Sau este o persoană care simte o pasiune mare, da, față de tine. Poate e cineva care îți dă o veste bună. Și e cineva care îți face și o invitație la dragoste, să știi. Sau cineva care îți face niște complimente. Ce o să te mire? Fidelitatea cuiva sau un prieten sincer, este o persoană care ți este alături indiferent de situație. Este cineva care te păzește, care este alături. Și vreau să văd ce cu omul ăsta. Da? Ce o să te mire? Fidelitatea cuiva. 5 de spade, spânzuratul. Aici o să te surprindă. Poate știu eu o nedreptate pe care un prieten o face. Pentru unii poate să însemne și faptul că cineva se sacrifică pentru ceva anume. Pentru că, uite, avem 10 de spade, 2 de cupe. Poate să însemne sfârșitul unei colaborări, sfârșitul unei relații. Patru de monede, 9 de monede. Cineva care, nu știu, poate e dezamăgit în legătură cu ideea de încredere sau în legătură cu ideea de bani.
Avem Marele Preot, Steaua, 8 de spade, 3 de bâte. Avem zodia Taur, zodia Vărsător. Cineva aici care își dorește foarte mult să facă un anumit lucru și care are în minte tot felul de situații. Cineva care are o obsesie, care își dorește foarte mult un anumit lucru. Este o persoană aici mai secretoasă, mai misterioasă, care se sacrifică sau e cineva căruia îi pare rău, da, după ceva ce a făcut. Pentru că, uite, omul ăsta o să vrea pace, o să vrea liniște, doar că nu știu cât de mult o să reușească. Avem o persoană plăcută și vei reuși ce gândești. Deci este o persoană plăcută ție, e cineva care, știu eu, poate se sacrifică pentru ceva anume. E vorba de un bărbat matur. Avem boală, veste bună și veste onorabilă. Poate ce o să te surprindă este o persoană care are o problemă, da? Fie de sănătate, fie o problemă de suflet, dar care, uite, parcă se sacrifică, eu așa văd, îți dă o veste bună. Mai vreau o carte. Avem o zi plăcută și companie plăcută. Deci omul ăsta îți poate da o veste undeva la o zi mare, la o zi sfântă sau undeva pe la amiază. Și avem o invitație, noutăți la drum lung, bani mulți, bucurie de departe și bărbat tânăr. No. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta. Avem așa, gelozie, bârfe, este o persoană falsă, distanță, călătorie, libertate, acțiune, noroc, bani. Poate aici vei rămâne surprins de faptul că cineva e gelos sau geloasă în legătură cu un drum pe care îl faci sau în legătură cu o sumă de bani. Poate cineva e gelos sau geloasă în legătură cu independența ta financiară. Dar poate să fie și cineva care privește așa lucrurile din spate. Acum, simt că e o persoană care are și niște probleme. Acum știți cum e, că persoanele astea care de regulă au probleme sau știu niciodată nu le merge bine sau nu le e ok nici financiar, nici de nicio culoare, da? Sunt pentru că se uită urât la alții care fac sau care au. Da? Și atunci normal că nu... Universul zice, bă, dar tu nu iubești banii, tu nu iubești aia, tu nu iubești ideea de relație, tu nu iubești ideea de succes. Pentru ce să-ți dau dacă tu știi cum e, că primești ceea ce iubești sau ești ceea ce iubești. Da? Ei, avem aici un dușman, un sfârșit și un nou început și un bărbat matur. Poate să fie cineva care conștientizează că are un dușman la orizont și atunci, ca să nu piardă locul, ca să nu piardă ce are de pierdut, se apucă și acționează. Pentru că totuși eu văd aici o schimbare din punct de vedere material pentru tine. Și avem așa, sarcină, teamă, dorință, atracție. Cuiva, nu știu, căruia este teamă să te contacteze sau este teamă, parcă se blochează așa în fața ta. Nu. Și cineva, uite, care vrea pace, vrea liniște. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.